Salutare tuturor, eu sunt Shahistru și astăzi vom face un nou joc în Scratch. Astăzi, mai degrabă, vom continua jocul pe care l-am făcut ora trecută. Deci, hai să începem. Pentru ziua de astăzi mi-am propus să facem un fundal de început. Să mai creăm unul. Eu n-am să stau acum să-l desenez cine știe ce. Cred pur și simplu două culori, hai să zicem verde cu albastru, da? N-am să stau acum să desenez, da? Voi puteți să mai colorați o leacă, da? Acum, să zicem așa, când veți da click pe stegulețul verde, să schimbe decorul și mai aici să schimbe decorul la 4, da? Hai să vedem dacă merge. Da, are un mic bug, dar nu știu de ce nu merge, deci hai să ne uităm o leacă, da? Dacă nu găsim, am și altă variantă pentru a rezolva lucrurile, da? Da, chiar nu-mi dau seama și nici nu prea am timp, deci hai să facem altcumva. Deci mai la evenimente și zicem să repete până când. Așa, 1. Crea și voi de o variabilă de aici, să știți. Ca să vă arăt, puteți crea și de aici. Voi n-aveți variabilă cloud, deoarece încă nu sunteți scratcheri. La un moment dat, după ce o să faceți o mulțime de proiecte, o să primiți un mesaj în care vă întreabă dacă vreți să deveniți scratcher. Deci, eu nu o să folosesc așa ceva pe canal, deoarece momentan nu sunt videoclipuri așa avansate și nici nu prea știu să lucrez cu ele. Da. Deci hai să ne întoarcem la întrebările noastre. Aici vom crea o variabilă nou-nouță, da? Eu am creat deja una, voi crea și voi una, deci ne ducem la operatori, zicem așa, că nu este egal cu 1, să apară asta, da? Și zicem să seteze 1 a început 1 la 0. Ok, a apărut. Acum hai să facem să dispară cele alte personaje. Cât avem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sau 8 personaje, da? Ok. Să mai bine luăm de aici și vom dubla acest bloc și aici la fundalul 4 să dispară, da? Facem la fiecare personaj. Perfect. Dacă toată lumea are, da. Cred că mai e nevoie să mai uit o dată aici. Ok. Deci, hai dăm încă o dată click și după cum vedeți a dispărut. Acum să creăm două butoane. Eu am să le fac negre tura asta. Nu mai dați pe efect, că o să rămână pe efect. Mai sunt și alte efecte, cum ar fi astea. Da, nu le prea folosesc, rar le folosesc, dacă le folosesc. Poate putem să dăm un fel de mic efect. Așa. Fel de set. Așa. Scriem unul în interiorul lor. Nu, asta. Așa. Asta este la pentru scris, da? Și vom scrie așa cu oarecare culoare. 1. Da? Nu sunt sigur că se înțelege foarte bine. Deci, hai să
Ștergem. Scriem aici. Un jucător. Jucător. Eu nu am timp să vă mai zic să pun diacriticele. Așa că dacă vreți voi le puneți voi, dar eu nu am timp. Și este destul de recomandat să le puneți. Așa. Ia, pleacă-mă tu de aici, mă ieși. Gata, am scăpat și de probleme. Da, deci, avem deja una. Facem așa. Când se dă click pe acest sprite, zicem să seteze 1 la 1. Da? Deci, în acest moment, când dăm click pe acest sprite, seteze 1 la 1. Da? Și am să vă zic și de ce. Pentru că este un singur jucător și noi când vom vrea să facem 2 jucători să nu acționeze ambele algoritme de la aceste două personaje, da? Da? Mai creăm unul. Spunem 2 jucători. Fără nu dați spațiu asta că e destul de enervant, o să fie enervat la un moment dat. Bine, le editați acum decât mai târziu, da? Le punem aici mai jos. Da. Perfect. Ne întoarcem de unde am plecat. Da. Dar acum avem două butoane. La jucător trebuie să punem să seteze 1 la 2. Aici întotdeauna să zicem repetă până când 1 egal cu 1 sau și la operator și alegem de aici sau vom dubla acest cod, aceste două blocuri, cred că erau, da, 1, 2, vom pune cealaltă căsuță și vom zice dacă 1 egal cu 2 sau 1 egal cu 1, atunci să schimbe la fundalul 4. Hai să știți că nu este dacă la față, este repetă până când 1 egal cu 2 și 1 egal cu 1, să știți. Nu știu de ce, dar ați văzut și voi la început, nu vrea să arate decorul principal. Da. Deci, hai să zicem să înceapă, mergem și punem un if. Aici să zicem să înceapă când 1 la operatori. Sau mai bine luăm de aici, unde era, așa. Și îl ducem la ăsta, da. Perfect. Deci, ca să nu înceapă înainte, deci noi, normal, când apăsăm ăsta, el ar merge înapoi, deci asta ar apărea pe deasupra fundalul ăsta, ar merge în continuu, fără să putem noi face ceva și s-ar termina jocul imediat cum am începe. Ar fi foarte bine, așa că trebuie să punem aici un dacă. Da? Deci mergem și copiem asta și îl ducem la celelalte două personaje. Da? Doar că acum vom zice doar unul singur. Adică 1 egal cu 1, atâta să rămână. Da? Deci scoatem asta și punem asta înapoi. Da? Deci le-am pus la toate. Așa. Acum să punem astea să dispară. Deci la 4 ele trebuie arătate. La 3 nu. La 2 da. Ăsta da. Ok. Și îl ducem și pe 4 că n-avem ce să facem.
Deci la fundalul 1 ascunde. Fundalul 2, cred că e. Deci fundalul 1 ascunde, fundalul 4 arată, fundalul 2 și 3 să fie ascuns. Deci asta stează la 2. De a. Vedeți voi, aici când trebuia să zicem, nu trebuia doar atâta. Când am zis setezi 1 la 1, atâta este 1 la 1 și astea încep algoritmii și asta. Da. Trebuie să punem să schimbe și decorul la 1, parcă e. Nu, stai să fim siguri. Da, la decorul 1. Ok, luăm și ducem și aici la asta. Și hai să îi dăm. Ia dacă funcționează controlerele. Da, merge destul de bine. Și acum să vedem dacă apăsăm 2 jucători, se va întâmpla. Da, algoritmul, după cum vedeți, nu mai merge. Dacă apăs tastele, nu se întâmplă nimic. Da. Aici o să mai pun câteva lucruri să-l înfrumusețez. Deci, ne vedem data viitoare. Sper că v-a plăcut și dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonașul de like. Ne vedem data viitoare. La revedere!